Daniel Isăilă nu are milă de Răzvan Lucescu. Au lucrat împreună sub tâmpa, dar sâmbătă vor fi adversari. Tehnicianul Brașovului spune că va uita pentru 90 de minute de prietenia care îl leagă de Lucescu Junior și promite o surpriză în meciul din Regie, ce va fi în direct la DigiSport 1 sâmbătă de la ora 17. Întâlnesc un prieten, persoana Răzvan Lucescu, un antrenor tânăr, foarte ambițios, de la care pot să spun că am învățat această meserie. Sper să iasă o confruntare bună, spectaculoasă, din care să câștige cel mai ușor. Antrenorul Brașovului e conștient că nu va avea o misiune ușoară în fața albișiniilor, mai ales că nu va putea alinia cel mai bun 11. Sunt probleme de lucru. Stefano, care este accidentat, Alex, care vine după accidentare, a început să facă antrenamente, dar că nu este la 100%. Cristionescu, la fel, care a venit și el după accidentare, Ricardo. Isăilă are însă și un motiv de bucurie. Brașovul a scăpat de iadul din Giulești. Din cauza neînțelegerilor dintre George Copos și CS Rapid, echipa lui Lucescu Junior este nevoită să joace în Regie. Cunosc foarte bine atmosfera din Giulești, știu cum e acolo când joacă Rapidul acasă, am jucat și eu acolo, am trăit și eu momente frumoase acolo la acea echipă.